Salutare, guys, și bine v-am regăsit la un nou clip super, super mega plan alături de cea mai frumoasă iubită din lume. Bună. Mama, fraților, nu știu, dar am avut o perioadă în care am urmărit clipurile noastre mai vechi și m-am luat așa cu o nostalgie din asta așa puternică, rău de tot. Așa că am luat-o pe iubita și am spus: iubire, hai să facem și noi o reacție, că n-am mai făcut de foarte, foarte multă vreme o reacție noi doi. Adică da, am făcut din alea cu băieți sexy, fete sexy, dar n-am făcut noi o reacție, da, de pe TikTok, dar n-am făcut noi o reacție din asta așa autentică, autentică, mai la noi n-am făcut niciodată. A, da, n-am făcut niciodată să reacționăm la ceva, da. Așa că astăzi, guys, o să facem ceva nemai făcut, nemai văzut, care o să ne emoționeze grav, pentru că am pregătit niște clipuri foarte bombă, vă spun mai târziu despre ce este treaba și sperăm să nu ne facă să plângem. Pentru că azi o să reacționăm la noi. După iară pun în titlul a plâns. Păi dacă eu sunt o fire așa mai sensibiloasă și plâng. Da, exact. Înainte de a începe acest clip, vreau să rupeți butonașul de like, ok? Eu cred în clipurile astea, îmi plac foarte, foarte mult și vreau să nu mă dezamăgiți, așa că vă las 10 secunde să apăsați butonașul de like, deci nu 5 secunde, eu lăsăm 10 secunde să apăsați butonașul de like și poate să dați un comentariu. Haideți să vedem cine termină. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1! S-a scurs timpul, dacă n-ai apucat să dai un like și un comentariu înseamnă că te miști cam greu. Și sper că n-ai trișat ce ai oprit clipul. Vreau să zic, nu știu câtă lume știe, dar noi ne-am logodit. Da. Cine nu știe, este cea mai faimoasă cerere în căsătorie de pe întreg internetul. De pe întreg internetul, da. Chiar e cea mai faimoasă. Cererea noastră în căsătorie are 1,5 milioane de vizionări și lumea încă se iubire, uită la ea. Știi că peste 3 luni facem un an. De când m-ai cerut? Da, știu. O să sărbătorim pe acolo pe Instagram, așa că dați-ne mare, mare follow. O să sărbătorim acolo împreună pe story toți. Hai că v-am dat deja un mic hint la ce o să reacționăm astăzi. Astăzi, în principal, o să reacționăm la cererea noastră în căsătorie. Dacă clipa-ți via noastră. Noastră sau ta? Ea noastră. Tu m-ai cerut și am fost cerută. Da. Astăzi o să reacționăm la cererea noastră în căsătorie. O să reacționăm la primul nostru vlog ever pe care l-am filmat vreodată și vom reacționa și la prima noastră piesă. Deci cele trei super importante. Cele trei super mega importante chestii din viața noastră. Guys, înainte de a continua clipul, vreau să vă anunț ceva foarte, foarte important. Platforma Boosteroid vine cu noi surprize pentru voi. Acum nu doar că vă puteți juca jocurile voastre preferate pe orice fel de calculator, fie el că e de gaming sau nu, dar vă puteți juca și pe televizor și puteți folosi platforma ca pe o consolă, ca și un PlayStation sau ca și un Xbox, indiferent de performanță televizorului vostru, doar trebuie să aibă Android TV și ăla e undeva la 100 de lei. Și vă puteți juca jocurile voastre pe care le jucați în mod normal de pe calculator pe telefon, ceea ce mi se pare absolut genial. Mi se pare foarte profitabil pentru că acum dacă vrei să te joci orice joc vrei, tu nu mai trebuie să arunci banii pe console să te joci FIFA, spre exemplu, sau să arunci banii pe calculatoare de gaming să te joci GTA 5. Poți să faci chestia asta cu ajutorul platformei Boosteroid. Și în final vreau să vă spun că abonamentul Ultimate Boosteroid nu va mai putea fi achiziționat începând cu luna noiembrie, așa că beneficiați până pe 31 octombrie, puteți să vă cumpărați acum, timp de 12 luni să beneficiați de abonamentul Full Boosteroid cu sub 5 euro pe lună, pe care din luna noiembrie devine mai scump, așa că beneficiați chiar acum. Haideți să reacționăm, să nu ne mai lungim cu vorba! Parcă am emoții! Titru, cum am cerut în căsătorie, iubit? A plâns! E normal, cum să nu? Haideți să dăm drumul la reacție. Am emoții, am emoții. A plâns. Hai, 3, 2, 1. Salutare, guys, și bine v-am regăsit la... Ce mic de doamne, da, eram mic. Ce micuț era. Da, nu știu, mi se pare că ești mult mai mic. Oricum, noi doi cred că am avut împreună transformarea aia frumoasă, da. Și mai ales în cuplu. Am fost și albaștri împreună și roz și am avut creșterea aia frumoasă. Este foarte special, este unul dintre cele mai speciale clipuri de pe canalul meu. Este cel mai special clip de pe canalul Încep meu. Încep să mă mângâie emoții, că te știu. Mamă, tu vezi că sunt îmbrăcat la fel? Da, de ce nu mi-ai zis să mă duc și eu să-mi iau rochia? Sunt îmbrăcat la fel, nu să cred. Recursul nu mă mai joc, mă duc să-mi iau rochia. Zile o să fac un lucru foarte, foarte special, un lucru pe care nu toată lumea are curajul să-l facă, dar am zis că eu pot să fac acest lucru deja. Pentru că am mare, mare încredere în persoana de lângă mine, o iubesc. Lasă-mă să ascult, te rog! Ce ajuns, se semnă amore, i-a spus iubite că am un problemă cu roțile.
chiar aveam o problemă cu roțile. Erau dezumflate toate, erau vai de mamă, trebuia să schimb și cauciucurile. Dar a pasat cam mult decât trebuia să stea la un service. La Moreni m-am întâlnit cu prietenul meu, Tizu, și cu mai mulți prieteni de acolo care ne-au ajutat la cererea în care mi-au dat mie spaimă, care... Și a spus prietenul meu că aș vrea să filmez intro de aici, că sunt în starea aia, sunt în emoția aia și vreau să fie totul natural. Și a luat camera, că omul avea camera, că cu asta se ocupă. De seama că nu mi-am făcut niciun discurs, nimic, totul era din căpuțul meu, totul, deci totul am spus acolo pe clar, totul era pe sufletul meu. Vezi foarte, foarte mult și chiar dacă suntem tineri și chiar dacă suntem la început de drum, cred că împreună o să putem trece peste toate mult, mult mai ușor. Așa că astăzi m-am decis să vin la Moreni, da, în orașul meu natal, unde cunosc foarte, foarte multă lume, cu care am copilărit, cu care am crescut, care mă poate ajuta. Despre ei era vorba, despre ei era vorba. Încă aveai strungăreață atunci. Da, avem strungăreață. Dar pe data de 30.1.2021, înainte ca noi să împlinim un an, o să vreau invita mea. Nu e un lucru ușor. Ai era emoționat. Da. Uite-te, te cunosc, îți cunosc privirea, ochii, erai... Acum cum sunt? Cam la fel. Dar curajul meu vine de la ea, ea mi oferă tot curajul de care am nevoie și de asta cred că o să trec în toată viața asta alături de ea cu bine. Și de asta am ales să fac chestia asta. După cum vedeți, nu sunt la ea. Se pare de la freză. Ce mic era, ai făcut un pas ăsta, măi? Uite, e pe mâna stângă. Încă nu te-ai obișnuit? Mă doresc. Vă las cu filmările care urmează. Și la asta uit de cel mai important lucru. Am cumpărat și inelul și... Cum era să mă cer? Să fii cu un covric de la așa, să zic, vrei să fii covricul meu? Tot ziceam, da. Da? Da. Guys, tocmai ce sunt în magazin. Astea trebuie să le ascund, adică... Acum o să... Ai ascuns filmările astea? Da, le-am ascuns, le-am pus din el așa cu... Gen, dacă în caz că intrai pe telefon să nu știu... De parcă, cred că niciodată nu am uitat cu pozele tale. Da, doar vreau să se putea întâmpla, da, trebuie să da. La orice pas tu puteai să afli. Da, pentru inelul perfect. Încă suntem în dubii, dar sunt sigur că o să-l găsim pe cel potrivit. Și am luat-o pe mami, e aici lângă mine, dar nu o să filmez. Sunt aici lângă mami. Și am vrut să mă ajute să găsim inelul perfect, ca de fiecare dată mami este complicele. Gata, guys, am găsit inelul. Mamă, uitați-vă și ce frumos e. Vreau să-mi dați o notă în comentarii. Mie mi se pare că e... Doamne, ce frumos e. Acum nu mă să aminte. Doamne, ce frumos e. Încă după un an tot mă uit la el și zic cât de frumos e. Mama, chiar am căutat foarte, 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 foarte mult. Și nu vine să cred că ai ținut în minte când discutam noi așa și ziceam că albastru îmi place la pietre și la orice, pentru că albastru nu știu dacă am zis-o vreodată. Pe... Așa are o putere foarte mare pentru mine, am zis-o, mi se pare că în cerere, dar pentru mine albastru, nu știu, semnifică... Plecă că e culoarea noastră preferată. Da, că e culoarea noastră preferată, mi se pare că e divinitate, mă relaxează foarte mult, simt că mă ajută, simt că mereu îl am pe Dumnezeu alături de mine și în plus... Ceea ce e cel mai important pentru mine, mama mea are ochi albaștri și simt că e tot timpul cu mine. Nu vine să cred că ai găsit inel de logon albastru. Dacă aveți nevoie de o cerere de căsătorie, mă sunați, vă ajut eu. Dar știi, să le spunem oamenilor, după ce ai făcut cererea asta, foarte multe mesaje și prieteni de-ai lui și cunoștințe și nu numai, primeam mesaje pe Instagram că mamă cât de frumos te-a cerut și îl primeam, mamă cât de mișto ai cerut-o, că e cea mai tare cerere ever and forever, oricum a fost peste tot la televiziuni și așa mai departe, chiar a fost din o cerere de-a... Băi, sunteți la canalul ăla, băi, sunteți pe canalul ăla, băi. Da, chiar a fost, de-a dreptul, uite, mi s-a zbulit și pe ea. Chiar a fost o chestie foarte specială, o cerere în căsătorie nu obișnuită, de-a dreptul special. Antoniu, nu mai răspunde la mesaje. Ei erau cei din echipa de filmare, care erau la aeroport, ajunseseră cu mult, mult, mult înainte. Oameni de-a dreptul deosebit. Erau la 5 în aeroport și eu te-am cerut pe tine la ora 10, nu? Da, nu. Da. Gândiți-vă că ei erau la aeroport de la ora 5 și eu am cerut-o pe iubita la ora 9 că și de atunci erau pregătiți cu camera ascunse să vorbească cu conducerea aeroportului. Da, mi s-a părut foarte tare că știi că putea să-ți iasă un mare fail dacă oamenii din aeroport nu vreau să te lase. Au fost oamenii foarte drăguți și au zis că se întâmplă foarte rar în aeroport și mi se pare atât de frumos și sigur, filmați cum să nu. Ne-au povestit prietenii noștri fost după. Fost special. Mă rog, au fost prietenii lui și după au devenit și prietenii. Baby.
Domnul comisar de la ANAF. De la DICOT? De la ce era? De la DICOT, de la ANAF, de la multe. Uite, aici eram eu. Mai ții minte că voiam să filmez vlog? Ah, da, tu voiai să filmez vlog. Aici abia ajunsesem noi. Abia ajunsesem și vreau să fac un daily. E fix acolo intrarea de la aeroport. Ce iar de lute și să filmez? Păi numai aici suntem noi! Și acum, măi, știi că foarte mult mi-au scris după că eu dacă eram în locul tău făceam infart, că cât de nebun ești. Gata, că vreau să mă uit. N-au prins începutul. Da, să spunem. N-au prins începutul, dar noi eram pe bancă și pur și simplu ne-am trezit cu niște oameni în fața noastră. Era deci... zis, bună ziua, domnul Pican Ioan Antonio mi-a spus tot numele. Și da, de ce? Suntem de la DICOT, am venit să nu știu ce. Și de aici e filmarea, n-au apucat să prindă toată filmarea pentru că le era frică că o să văd eu, mi-a explicat mie după. Deci efectiv când a venit domnul și îmbrăcat în negru și mi-a zis, bună seara, suntem de la DICOT. Deci efectiv mi-a căzut cerul în cap. Am zis că mor în secundă, am zis că nu e adevărat. Ce se întâmplă? În sfârșit plecam și noi într-o vacanță. Și ce prima se vacanță și să mai frică totul, să ce totul de rupă. Ha. Da, da, da. Ce bani, de ce să filmeze? Da. Era tare că nici nu cunoștea pe nimeni, dar eu vreau de râs că eu îi cunosc. Că filmează pentru... Ce se întâmplă, nu înțeleg? Deci eu aveam... era mina de mine, mă. Eu aveam și emoții și îmi tremura mâna de la emoții că eu trebuia să o cer pe invitat, gen urma să o cer și... Da, eu, adică mi s-a părut totul super real și nu mă așteptam, nu mi-a trecut o secundă prin cap că o să fie cerere în căsătorie atunci, prin contextul ăsta, nici o secundă, îi tremura mâna, da, pentru că atunci când are emoții, de nu știam care emoții pentru că urmează să mă ceară, am crezut că are emoții pentru că venise DICOT-ul. Aveam mâinile reci, îi tremurau și mi se părea totul atât de real și nu înțelegeam ce se întâmpla. Uite-ți-o la față, adică o cunoști, frate. Mie oricum de la mască mi se face foarte rău, mie m-am mai luat și cu călduri, că DICOT, că așa, zis aia. Da, povestește-le că aveați o variantă, mie mi-au spus după tot. Aveam două variante, aveam una hardcore și una easy. Și mi-a spus, hai să o folosim pe hardcore, că odată se întâmplă să fie tare rău de tot. La care domnul Marian, domnul acum care citește de pe foaie, a spus, băi, facem hardcore, facem nu știu ce, dar mi-a povestit după. Când mi s-a făcut o milă de ea. S-a făcut așa milă de ea, că renunțasem și la aia easy, v-am să o fac. Să-i zic, dar stai liniștită că nu sunteți la DICOT. Eu mă uitam, dar nu știu de ce, foarte mult la tatălui Antonio, pentru că era galben la față. Dar era galben, nu avea o față rozalie și normală. Era milă de mine, ca să ne înțelegem, după mi-a povestit, făcea, abia așteptam să se termine, că mi-era o milă de tine. Tatii meu era așa normal și mă și uitam la el, gen, l-am întrebat, tati, ok, și de asta mi-a zis, tati, e normal, sunteți în aeroport, nu știu ce, nu mai știam ce să cred, era haos în mintea mea. Păi era normal. Da, știu. Îmi tremurau mâinile ca să credeți. Hai, mă, mâncă și gurița e. Păi tu te-ai cu piciorușile așa în curcișeantă. Au fost grave, să știți. Doamne, nu vine să... Deci fața asta eu o fac când mă deranjează ceva foarte tare și... Când sunt șocată, efectiv. Să vă rog.
acum cu glume de alea. Mie faia să zic că asta a venit ăla de cum era cu glume de alea proaste. Lasă-mă, omule, să plec în vacanță cu iubitul meu. Poate fi vrea să iei o infracțiune pe internet. Un transfer de conturi de 100.000 de euro în Dubai. Tu îți dai seama, gândește-te un picuț. În Dubai? Gândește-te un picuț la mine. Să vină un om la tine. Mamă, frate, de la Dicot. Să zică după un an de zile și să zică, știți ce aveți lângă, ce om aveți lângă dumneavoastră? Că întrebări de astea îmi puneau. Pe cine aveți la poartă? Da, știți pe cine aveți lângă dumneavoastră. Că, și sigur, vreți să plecați în vacanță cu el în altă țară? Mă, frate, mă luau toate transpirațiile ca să înțelegeți. Nu am niște replici de astea, mă, se vedea că... Cu asta se da. Că era actor. Mă rog, că era de la Dicot, am crezut eu, după am știut că e actor, de fapt. Știi ceva? Sunt mai mulți acuzații, câteva suspiciuni de droguri, din alea bomba rădă tot. Da, eu nu mai am cuvinte, parcă și acum mă pun în locul în care eram și mă iau, nu, iar mi se face rău. Aoleșor, parcă simt că mi se urcă sânge în cap. Pentru că mi s-a părut foarte dubios să vină la mine să zică, dar știți ce om aveți lângă dumneavoastră? Pentru că eu de asta m-am îndrăgostit de Antonio și am apreciat foarte mult că mi-a arătat cum a fost el ca persoană, cum este și cum își dorește să fie și a fost foarte deschis cu mine, foarte transparent și am apreciat pentru că știu că nu face chestia asta cu nimeni în afară de părinții lui înainte să mă cunoască pe mine și acum și eu și părinții mei. Am apreciat foarte mult, am știut cine a fost el. Mi-a șocat foarte tare să-mi pună întrebarea asta pentru că eu știam ce fel de om aveam lângă mine, pentru că el mi-a povestit despre trecutul lui, despre absolut tot. A fost o carte deschisă și asta mi-a plăcut foarte mult la Antu. Da. Hai să vedem. Da, eu cât sunt nervoasă să fac așa. Pentru că nouă ne va foarte mult. Și speriat. Filajul m-a filat în cap. Uite, te vezi cum fac da de la emoții. Da, da, da. O, da, mă, tati! Uite, mă, tati, cum făcea? Sunt doar mai fie dumneavoastră. Și nu mami era rău. Da. Aveți ceva de declarat? Okay, aveți ceva de declarat? Foarte faine. Faine. Camera. Cu ce vă ocupați în afară de infracție? Nu mă ocup cu infracție. Aaaa! Dați seama de care, în loc să își pară ei, să se urmărească, să se urmărească cu poliția de informații. Adică noi știm, adică filajul, bine, inclusiv eu, cam știm, tot, pe ore, pe... O să învățăm unde spășură, tot acum să întoarce. Ce să mă întorc? Nu mai ar de-a mie, nu dă nicio vacanță. Plecai, ce nu ne mai întorcea? Te rog să faci, trebuie să procedăm la o petiție scurtă. Plec și eu? Nu, okay. Ok, și eu ca să știu dacă plec. Cum ar fi fost să recepi, să zică nu mai poți să continui așa, pa, pa, le să pleci. A, mă, vezi cum e genul ăsta? Nu, dar cum ar fi fost? Aveți mandat? Nu. Ia uite ce tupeist erai! Aveți mandat? Scăpam! Uite cum e la asta. Nu are nevoie, deci nu avem nevoie. Nu avem nevoie, dar o acțiune națională. Hai că termină, nu e. Da, explică! Da! Cu băiatul ăsta și-a primit mesaje și ziceam, băi, deci
rămăsese planul nostru mă percheziționeze cât de cât și după la geacă, în buzunarul de la geacă. Nazolio n-are nicio geacă. Da, da, buzunarul drept de la geacă se deschide și de acolo se ia inelul. Și după pentru mine a dat seama, eu nu am geacă. Și după la oameni, băi, uite, o să bag în buzunarul mic de la ghiozdan, că am un ghiozdan la mine și le-am făcut poză la oameni să le arăt în ce buzunar. Dus, mai țineți minte cadrele în care mă luam în brațe atunci când am zis că eu voiam să fac vlog? El atunci s-a dus la baie și ți-ai băgat căștile. Aaa, nu, acum realizez. E la căștia la microfon. Dar tu înainte, cu câteva zile, te-ai dus să ții căști. Ai zis că o să avem o vacanță, să ascultăm în avion. Dar chiar trebuia să avem. Să avem căști în avion. Da, da, pentru asta m-am dus, trebuia, oricum trebuia să avem. În cazul acesta nu trebuie avocat, nu trebuie procuror. E o infracțiune națională de foarte gravă. Nu, nu intrați în parte, nu e foarte gravă. Trebuie vorba. Uite-te! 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 Uite-te la mine, la fața mea. Păi că transmite toate emoțiile. Voi vă dați seama, prin ce am trecut eu să-mi văd persoana iubită, partenerul meu de viață, în genunchi, făcând, nu, că nu știam că e căsătorie încă, cerere, să stea în genunchi așa în fața mea și așa mi se rupea inima. Uite, hop! Deci vă iubiți, sunteți apropiați, sunteți iubiți, nu? Nu așa, dar prieteni. Ar trebui să ai grijă. Din asta mare în care o să plecăm. Hei, Doamne. De mai ce ori odată? Mă, deci nu mai pot, frate. Nu am cuvinte. Chiar n-am cuvinte. Mi se pare foarte frumos că nu ne-am uitat până acum. Adică mi se pare urât că nu ne-am uitat mai des la cererea noastră. Da, mi se pare că ne uitam așa. E bine să te uiți mai răruț, că e mai drăguț. Da, da. Mai rar, pentru că m-am umplut de fericire, mă vezi prin câte am trecut, pentru că noi chiar am trecut prin foarte multe chestii împreună. Și lucruri toate frumoase chestii. Și lucruri grele. De maturizare. Și eticheta, da. Și eticheta, da, foarte frumoasă. Am un... Ești și fericită, dar ești și emoționată. Da, nu, e o nostalgie. Da, și o nostalgie. N-am cuvinte. Mi se pare foarte frumos că ai filmat. Mi se pare foarte frumos, pentru că de asta sunt amintirile. Da, de asta sunt amintirile, să le filmezi. Mă uitam că a fost atât de frumos. A fost fix cu persoanele pe care le iubim noi cel mai mult. Părinții noștri. Familia noastră. Și a fost cât a trebuit și a fost perfect. Și îți mulțumesc. Chiar a fost perfect. Eu îți mulțumesc. Nu, tu trebuie să mulțumesc. Eu îți mulțumesc. Chiar a fost perfect. Asta este primul clip, guys, la care am reacționat. Urmează să reacționa primul nostru vlog. Nu știu câtă lume știe care este primul nostru vlog, dar o să aflați astăzi. Testul relației este primul nostru vlog. Și toate de mici eram. Am mâncat prima dată când am ieșit în oraș. După ce m-ai sărutat prima dată. Jesus, da asta zic.
De asta zic că am trecut prin atât de multe chestii și efectiv ne-am maturizat împreună. Asta mi se pare cel mai frumos la relația noastră. Adică chiar dacă suntem de aproape 2 ani, poate nu e atât de mult pentru mulți dintre voi că da, relații, căsnicii, de apă. Băi frate, mi se pare, da, exact, că 10 ani aici, cât de... Că am prins fix adolescența aia de creștere, cea mai mare și cea mai bună. Dar noi ne-am mai făcut de foarte mult timp un test al relației. Vrei să facem un test al relației după 2 ani, să vedem dacă ne cunoaștem? Chiar ar fi tare, scrieți chiar acum în comentarii. Doamne, acolo de treabă. Hai, da. Toată lumea și mine v-am găsit la un nou episod de asta super, super, super. Toată lumea aștepta propoasta după ce am postat piesa. Pozele și piesa. E cea mai specială persoană din viața mea. Adică e nimeni altcineva decât iubita mea foarte, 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 foarte. Și de mine s-a schimbat. Foarte, foarte frumos. Ce bună! Cred că majoritatea dintre voi o știți. Este Bibi. Nu mai apărat jos, acum aia apărat jos. Da, apărat jos? Da. Da, nu știu dacă mai știi. Care este serialul nostru preferat? Ușoar. Care e serial? Care e? Iată, nu o să știu! Dai, 3, 2, 1... Ce? La cu ce am răspuns sau care e acum? Cu ce am răspuns? Ce coață e! Da, ce coață e! Păi atunci, Doi Boi a fost primul nostru serial la care ne-am uitat împreună și era clar că era preferatul nostru, dar acum care e serialul nostru preferat? Blacklist, Blacklist, da. Cu ce am răspuns? Doi Boi, da. Gata. Tu nu mai știai. Doi Boi. Recunoaște că nu mai știai. Spuneți voi în comentarii de Antonio n-are un scris atât de frumos, doar și mai este și stângaci. Alt lucru la care îmi place foarte mult la el. La ce? Da, tot așa, la același format. Suntem super, super, super atentă. Yes, 3, 2, 1 și la ce sunt eu atentă? La ce ești tu foarte atent? La detalii. Da. Ai văzut găsarea, 3. Da, da. Doamne, ajută, de mă rog! Hai, 3, 2, 1 și... Mi ține de detalii. Bine! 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 Ce mici drăguți erau, doamne! Deci, n-aveai cum să nu ne adori, să fim serioși. Dar acum nu ne adorați? Adorați-ne! Și acum suntem mici și drăguți. Și acum suntem mici. Care este locul nașterii mele? Și-am greșit-o. Ce zici, scupul lung? Cum lung? Ești rău. Lung? Mânca ta? Da. Trei, doi, cum lung am scris? Târgoviște! Nu, hai, ca să eu doar singur o știi, ți-am spus-o de multe, multe ori. Și mai ales acum că se apropie. Mamă, ce cum erai păedit, pac, țac, țac. La ce oră m-am născut? La ce oră m-am născut? La ora 10. De ce? Pe 10, că ești o fată în doamnă. Știa discursul, băiatul. Pe 10, la ora 10, pentru că ești o fată de notat 10. Avea răspuns la mine și în căle. Sunt curios cine a câștigat. Ia, hai să zicem cine a câștigat. Cam ai ieșit la egalitate? Ce efect ca un tablou te privesc? Nici nu ne cunoșteam atât de bine și mi-a dedicat. Care a fost prima piesă pe care ți-am dedicat-o eu? Nu, n-a fost asta. Am întâi, am greșit. Dar care a fost prima piesă? Nici nu ne cunoșteam atât de bine și mi-a dedicat-o. Ca un tablou te privesc. Dar nu e de la Efes. Aș fi să-ți fac un portret. Da, eu nu-ți găsesc niciun defect. Nu, aia e de la Efes și ca un tablou te privesc e de la Sorinel Puș sau cineva. Asta este. 3, 2, 1 și Efes ca un tablou. Ca un tablou. Nu, lângă mine, că așa mă simt o bine. Acestea fiind spuse, câștigătorul este clar. Da, tu nebun. Bibi. Deci sunt o câștigătoare pentru tine, măcar, nu? Da. Tu ai câștigat? Da! Acum o să reacționăm la ultimul nostru clip. Vă mulțumim mult de tot că a stat la ultimul clip la care o să reacționăm astăzi. Așa că vă mulțumim mult de tot că a stat până la final pentru reacțiile astea nebune. Pentru nostalgia asta frumoasă. Ce păr șmecher avea. Era în care șmecher ăsta. Te pupăm, Liviu. Te pupăm, Liviu, de... Ce între noi e tot o farsă de-a ta, nu? Nu, baby, de ce m-am schimbat? Stai, că m-ați mai... Eram cu nervi, eram cu noasă de la început. Ia uite. Hai de șoare, nu suntem tune. Ce nervoasă erai tu. Cu voi am uitat deja. Văd pe tine pe amândoi, mâine-am cineva. Mamă, ce gigolo, ce bărbățel. Și acum băiețel. Acum vreți să-i spuneți că acum vreți bărbățel. Aha, aha.
Tu meri mai aprinsă pe scânteia și încă tu șai cu tine doar dacă uităm de chema și te cu tine. Ar trebui să mai lăsăm o piesă așa, nu? Fac baby doar pentru tine. Fac cu diavolul doar. Mă, dar ce cadre citește ce zic pe buze. Ce zici? Bune, Doamne? Nu, nu am nevoie. Că zicea, iartă-mă, îmi pare, nu mai țin minte când mergeam pe stradă așa, zicea, iartă-mă, îmi pare și eu, nu am nevoie. Așa pe tine toate șosele. 300.000 de followeri și acum câți followeri am? Acum 583 follow pe Instagram, să fac și 600.000. Așa pe tine toate ferile. Și acum pe tine toate ferile. Și dansul nostru după TikTok m-a închinuit două zile la rând să nu învăț pantonul. Eu sunt bun la dans. Ia. Eu știu să dansez doar pe manele, dar astea nu știu. Mă, știți cât de bine dansează pe manele? Fără niciun mișto, are hazul ăla. Doamna, tu mai zic cum mă știi? Și cadrul astea. Are sărit în sfârșit soarele, nu se apună. Pare că te cunosc în viață, nu de-o lună. Inimile noastre, cea mai strânsă legătură. Așa pe tine toate șostele. Că tu nu ești ca toate fetele. Uite, ai văzut? Ce? Pe tine toate șostele. Stai. Era mașina mea, soate. De aia când era necolantată. Când ducea fratiniu. Ah, da. Eu l-am permis dacă îmi duceam? Era pe platformă. Așa pe tine toate ferile. Vine și nu niște ciume. Cam ăștia suntem noi, măi. Vă mulțumim foarte mult, guys, că ați urmărit acest vlog. Sunteți cei mai tari, vă iubim din tot sufletul. Și vă mulțumim mult că ați fost alături de noi la fiecare eveniment important. Cum o să fiți și de acum încolo, chiar sperăm noi. Chiar avem cel mai tare fanbase din lume. Nu uitați comunitate. Să rupeți butonul de like la acest clip, să dați multe comentarii, să ne spuneți dacă mai vreți să mai lansăm o piesă ca toate fostele și dacă vreți să mai facem multe sale relației. Noi până data viitoare v-am pupat. Nu uitați să intrați și pe clipul iubite, pentru că și a postat un vlog nou. Să intrați acolo, să dați acolo multe like-uri și comentarii. Vă las, stil de Halloween. Vă las la ea, da, deci intrați pe linkul din descriere și intrați la vlogul ei. V-am pupat, pa!